Salutare tuturor! Bine ați venit sau bine ați revenit pe Oracolul Astrologic. Astăzi vedem împreună horoscopul săptămânii 29 iunie-5 iulie pentru Zodia Săgetător și explorăm împreună energiile astrologice care vă pot influența în această perioadă. Dacă simțiți că mesajele vă aduc claritate sau vă sunt de folos, puteți să susțineți canalul cu un like, vă puteți abona și puteți activa clopoțelul pentru a rămâne conectați sau conectate la următoarele citiri. Și nu uitați, puteți să urmăriți și horoscopul pentru zodiile persoanelor importante din viața voastră pentru a avea o imagine cât mai amplă asupra energiilor acestei săptămâni. Bun, înainte să începem, vă recomand tuturor acelora dintre voi care nu ați văzut videoclipul despre despre tranzitul lui Jupiter prin Leu, care începe pe data de 30/6/2026 și anume săptămâna viitoare. Și stă acolo până în 2027, deci stă aproximativ 12 luni acolo. Este un tranzit care pe voi vă susține un pic la puterea a doua. Jupiter vă guvernează zodia, deci din punctul ăsta de vedere consider că în afara faptului că Jupiter vă guvernează zodia și într-o formă sau alta vă face cel mai benefic aspect din toate aspectele astrologice, aveți și alte plasamente astrologice care vă susțin în această perioadă, deci Jupiter va aduce mai multă vizibilitate, Jupiter va aduce mai multă creștere, deci drept urmare vă recomand să mergeți să îl vedeți, să înțelegeți mai bine cam care sunt oportunitățile voastre în această perioadă și în același timp pe partea cealaltă vă recomand să vedeți și videoclipul despre Jupiter în Leu pe partea de ascendent pentru aceia dintre voi care vreți să vedeți care aspect al vieții voastre, care palier are tendința să primească mai multă atenție și să crească într-un mod mai exponențial în această perioadă. Bun, astea fiind spuse, hai să vedem cam cum arată perioada pentru Zodia Săgetător. Se poate spune că sunteți într-o perioadă în care poate primiți un pic mai multă atenție. Este posibil ca relațiile voastre amoroase să meargă un pic mai bine în această perioadă. Treceți printr-o perioadă în care se vede multă maturizare la voi sau necesitate de maturizare. Se vede că într-o formă sau alta se cam termină acea perioadă apăsătoare pentru voi și anume trebuie să fac anumite lucruri. Nu sunt mulțumit de ceea ce trebuie să fac, dar într-o oarecare măsură consider că trebuie să fac, deci fac ceea ce consider că este corect. Se vede ca și cum într-o formă sau alta bănuții parcă încep să funcționeze un pic mai bine pentru voi, oportunități financiare se vede flirt cu alte persoane pe parte de flirt, pe parte de posibile relații, deci pentru săgetători asta este o perioadă bună când vine vorba despre a intra într-o relație sau relații care bat la ușă pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, iar pentru cei care sunteți într-o relație, asta poate să fie o perioadă în care, într-o oarecare formă, să aprofundați relația care o aveți sau să o stabilizați din punctul ăsta de vedere. Mai ales că în ultima perioadă s-au întâmplat și în viața voastră niște schimbări destul de importante care necesită stabilizare. Bun, astea fiind spuse despre energia generală, hai să vedem un pic cam cum arată săptămâna pentru voi. Și această săptămână începe într-un mod mai diferit, într-un mod mai special comparativ cu alte săptămâni, fiindcă săptămâna începe și anume luni, pe parcursul nopții de luni spre marți, o să fie și luna plină în Capricorn. Deci, drept urmare, din punctul ăsta de vedere, se poate spune că ziua de luni și ziua de marți aduc conștientizări pentru Zodia Săgetător. În ciuda faptului că nu sunteți foarte prinși în acest tranzit, nu este un tranzit atât de important pentru voi din punct de vedere personal, să știți că se vede faptul că această lună plină poate să atragă atenția asupra responsabilităților personale, resurselor personale și deciziilor mai importante care trebuie lăsate. Este nevoie de pragmatism în această perioadă, este nevoie să vă gândiți mai mult la cum să gestionați anumite situații de natură emoțională din viața voastră, să le împletiți cu ceea ce trebuie făcut pentru a avea parte de succesul care voi îl căutați. Se poate spune că predispozițiile generale pentru acest eveniment pentru voi vorbesc despre necesitatea de a-ți reorganiza planurile sau conștientizarea asupra faptului că trebuie să faci mici schimbări pe aici, pe acolo, când vine vorba de planurile tale pe termen lung din cauza unor responsabilități sau obligații care pot să apară sau poți să le simți din ce în ce mai apăsătoare în această perioadă. Se văd pentru unii dintre voi și situații legate de bani, situații legate de bunuri sau resurse comune cu partenerul, cu părinții, cu persoane cu care ești implicat în situații de resurse comune, care necesită mai multă atenție și necesită o abordare mai realistă. Deci vă văd ca și cum într-o formă sau alta apar și pentru voi niște provocări care vă pot testa răbdarea, dar în același timp sunt provocări care, dacă sunt privite cum trebuie, scot la suprafață capacitatea sau oportunitatea de a construi o bază mai
solidă pentru următoarea perioadă și pentru viitor. În același timp, să știți că luna asta plină pentru voi, într-un mod asemănător cum aduce cam pentru toată lumea, este posibil ca pe parcursul zilei de miercuri să reviră în atenția voastră o discuție care a fost încheiată cu ceva timp în urmă. Este posibil să fi avut planuri sau proiecte care le-ați lăsat un pic deoparte și pe parcursul zilei de miercuri să conștientizați că, băi, ar trebui să mă reapuc. Sau poate cineva te caută cu o propunere care a fost oferită cândva și ăsta este momentul în care, într-o oarecare formă, vine în direcția ta cu redeschiderea acelei oportunități. Pot să apară întârzieri când vine vorba despre primirea unor răspunsuri, documente sau informații importante pentru voi. Este o predispoziție generală un pic pentru toată lumea, deci atenție cu ceea ce semnați. Pentru aceia dintre voi care aveți acte de depus, pentru aceia dintre voi care lucrați cu acte, pentru aceia dintre voi care trebuie să faceți un act și așa mai departe, mare atenție, fiindcă vă recomand să faceți lucrurile astea cât mai devreme pe parcursul acestei săptămâni, fiindcă începând cu ziua de miercuri, Mercur intră în retrogradare, deci drept urmare vom întâmpina tot felul de probleme pe parte de comunicare, vom întâmpina tot felul de probleme când vine vorba despre acte și achiziții pentru care este nevoie să semnăm. Vom întâmpina dificultate în comunicare la nivel de nu vom reuși să ne înțelegem foarte bine unii cu ceilalți și în același timp este posibil să apară și acele predispoziții de probleme cu tehnologia. Telefonul care nu are semnal, imprimanta care nu mai vede laptopul sau calculatorul, televizorul care se stinge, chestii de genul ăsta. Per total se poate spune că începutul săptămânii pentru voi aduce o perioadă de 3 zile în care se favorizează reevaluarea, se favorizează consolidarea și ritmul poate să fie un pic mai lent decât ți-ai dori, fiindcă ești săgetător, îți place ca lucrurile să se întâmple destul de repede, dar în același timp lucrurile care le vei vedea și lucrurile care le vei conștientiza odată ce te apuci de ele, chiar dacă e nevoie să depui un pic mai mult timp, sunt lucruri care vor fi benefice pe termen lung. Amintiți-vă că răbdarea este cheia pe parcursul acestor zile. Iar când vine vorba despre zilele de joi și vineri, aici energia se schimbă foarte bine pentru voi, în ciuda faptului că pot să iasă la suprafață diferite tensiuni cu diferite persoane și situații în viața voastră, să știți că astea sunt zile care pe voi vă avantajează. Sunt zile cu oportunități, oportunitatea de a învăța ceva nou, oportunitatea de a participa la un proiect. Știți, mai devreme vă spuneam că e posibil să reapară cineva, să reapară ceva în mintea ta, să reiei un proiect. Deci, drept urmare, începând cu ziua de joi, predispoziția vorbește despre faptul că este posibil să te apuci, să îți lărgești orizonturile, să te apuci să creezi de acolo de unde ai rămas. Sunt zile, de fapt, și foarte bune când vine vorba despre plimbări, despre călătorit, despre studii, despre colaborări care pot să îți trezească entuziasmul. Săgetătorul, când este ambientat de lucrurile astea, în general se bucură. Deci joi și mai mult joi decât vineri văd predispoziția de a face drumuri pentru voi. În același timp, pe partea cealaltă, ziua de joi tot așa poate să vină la pachet cu a cunoaște o persoană care îți poate deschide uși importante în plan profesional sau în plan personal, deci atenție cu persoanele cu care faceți cunoștință pe parcursul zilei de joi, fiindcă poate să fie o persoană destul de importantă din punctul ăsta de vedere. Poți să ai momente în care, pentru aceia dintre voi care lucrați cu colaboratori sau aveți un partener de afaceri, să știți că este posibil ca cealaltă persoană să vină cu o idee pozitivă, o idee constructivă pentru voi la nivel personal. Se vede că aveți mai multă energie pentru socializat pe parcursul acestor zile, pentru negocieri, pentru aceia dintre voi care trebuie să faceți negocieri. Este o zi foarte bună pentru negociat, mai ales ziua de joi și în același timp deplasări productive. Pentru aceia dintre voi care aveți business-uri și trebuie să vă deplasați, zilele de joi și vineri sunt magnifice din punctul ăsta de vedere. Și în același timp aveți și predispoziția de a rezolva lucrurile mai rapid, mai ales lucrurile care necesită viteză, lucrurile care necesită inițiativă și comunicare mai eficientă din punctul ăsta de vedere. Iar pe parcursul zilei de vineri se pot vedea de fapt un pic de tensiuni pe parte relațională, pe parte de parteneriate, să spunem așa. Viața sentimentală poate să devină un pic mai dinamică pentru unii dintre voi. E posibil să fie nevoie să abordați lucrurile printr-o discuție mai sinceră.
puteți să întâmpinați probleme cu partenerul cauzate de situația financiară sau cauzate de necesitatea de restructurare sau de a elimina niște cheltuieli neprevăzute sau de a face niște planuri pe termen lung diferit de cum le vedeați până în momentul respectiv. Se vede într-o formă sau alta că primești apreciere la nivel personal pentru ideile și pentru modul în care comunici cu persoanele din jurul tău, dar în același timp să știți că se pot vedea discuții neprevăzute pentru voi din punctul ăsta de vedere, care pot să scoată la suprafață necesitatea de restructurări pe parte financiară sau relațională. Și în același timp se vede și o predispoziție de o cheltuială poate neprevăzută pentru unii dintre voi sau poate prevăzută pentru alții dintre voi, dar se vede că pe parcursul zilei de vineri decideți să achiziționați ceva. Predispoziția cea mai tensionată, să spunem așa, poate să se manifeste de la o discuție cu partenerul care se reflectă pe parte financiară și anume poate partenerul sau poate tu faci o cheltuială neprevăzută și asta poate să creeze tensiuni pe parte amoroasă, ori pe partea cealaltă se pot ivi cheltuieli neprevăzute care să-ți creeze probleme pe partea de relații, dar nu sunt lucruri dezastroase pentru tine, sunt lucruri constructive. Sunt genul ăla de discuție în care conștientizați amândoi că, băi, poate nu mai vrem să mergem în concediu în partea aia, poate vrem să ne axăm pe ceva mai ieftin, fiindcă, uite, avem o cheltuială neprevăzută care nu era luată în calcul. Se poate spune că zilele favorizează comunicarea în relații, barierele și limitele sănătoase pe partea financiară și în același timp expansiunea ca cuplu și expansiunea personală pentru săgetător. Weekendul pe partea cealaltă este un weekend un pic mai ciudățel pentru voi, este un weekend cu energii de sensibilitate, este un weekend cu empatie, este un weekend cu odihnă, este un weekend care activează, să spunem așa, zona de introspecție pentru voi. În același timp, e posibil să vă simțiți un pic mai obosiți, mai emoționali, mai sensibili din anumite puncte de vedere. Și pentru săgetător asta este genul ăla de situație un pic anostă. Mă simt obosit, stau în casă, simt nevoia să mă relaxez, simt nevoia să mă retrag în zona mea de confort, dar parcă nu aș fi vrut să fac lucrurile astea. Pe partea de predispoziții tensionate, atenție la discuțiile în contradictoriu sau neînțelegerile care pot să escaladeze așa din frustrarea că parcă nu-mi place ce fac, dar simt să fac chestia asta. Ești obosit, vrei să fii pe afară, dar de fapt stai în casă fiindcă ești obosit. E ca și cum entuziasmul îți spune hai să ne aruncăm cu parașuta și corpul pe partea cealaltă îți spune hai să ne punem în pat. Există tendință de iritare pentru zodia săgetător pe parcursul weekendului viitor și reacții impulsive, mai ales în conversații sau în planurile de weekend. Mai ales din cauza faptului că este posibil ca într-o formă sau alta să vreți să plecați, dar să se întâmple genul ăla de situație. Mi se pare că am mai spus chestia asta pentru zodia fecioară. Vrei să pleci undeva și când trebuie să iei mașina, ți se aprinde un martor de bord în bordul mașinii și îți spune să stai pe loc. Sau ai o roată care ai făcut pană. Sau, nu știu, vrei să faci ceva și îți apare o chestie neprevăzută care te împiedică și te enervează și decizi să nu mai faci nimic. Cam asta este predispoziția generală pentru prima parte a zilei de sâmbătă. Iar când vine vorba despre restul weekendului și vorbim despre a doua parte a zilei de sâmbătă și a ziua de duminică, se poate spune că aici predispozițiile sunt în continuare cu sensibilitate mai crescută față de familie și situații personale care pot să-ți afecteze starea generală, deci ești un pic conflictual pe parcursul acestor zile. Poți să simți că trebuie să te implici emoțional mai mult decât îți dorești într-o situație personală, privată, cu prietenii. E posibil ca cineva să ceară ceva de la tine, să te pună pe drumul să faci ceva și chestia asta să nu îți dea ție starea cea mai bună. Și în același timp, starea de oboseală despre care vorbeam mai devreme este iarăși o predispoziție un pic tensionată, fiindcă te forțează un pic să faci ceea ce tu nu ți-ai dorit să faci din punctul ăsta de vedere. Și nu în ultimul rând să știți că toată această stare, să spunem așa, de nu am chef să fac nimic, sunt prea obosit să fac, dacă fac nu sunt mulțumit fiindcă nu mă simt în regulă, este posibil ca pentru unii dintre voi să revină chestii din trecut, să revină amintiri, să revină discuții vechi, lucruri care pot să îți creeze un sentiment de disconfort din punct de vedere emoțional. Amintiți-vă că începând cu ziua de miercuri, într-o formă sau alta, Mercur începe să intre în retrogradare. Drept urmare,
Ceea ce se întâmplă este că nu prea ne înțelegem unii cu ceilalți, nu prea comunicăm coerent unii cu ceilalți și nu prea reușim să îl înțelegem pe celălalt și celălalt nu prea reușește să ne înțeleagă pe noi. Deci, drept urmare, atenție cu comunicarea și cu interpretarea greșită a lucrurilor care ți se pare că ți se spun din punctul ăsta de vedere, fiindcă se văd posibile neînțelegeri în relațiile apropiate care necesită clarificări într-un al doilea moment. Deci, dacă simți că nu te înțelegi cu partenerul, cu părinții, cu frații, cu copiii și așa mai departe, așteaptă până luni, până marți, săptămâna următoare ca să clarifici acele lucruri. În ciuda faptului că se pot ivi tensiuni și acolo, este mai bine să eviți momentele de genul ăla, fiindcă suntem cu toții un pic mai emoționali în această perioadă. Și într-o formă sau alta, se poate spune că cu Jupiter care intră în Leu pentru tine, se retrezește entuziasmul, se retrezește dorința, se retrezește focul interior. Deci este posibil ca în timp ce până acum ați trecut printr-o perioadă emoțională, printr-o perioadă în care erați mai liniștiți, mai la casa voastră, între ghilimele, acum cu Jupiter în Leu și cu toate celelalte planete, este posibil ca tranzitul actual să îți trezească mai multă dorință să faci tot timpul lucruri. Deci, drept urmare, din punctul ăsta de vedere, este foarte posibil ca o parte dintre voi să fiți mai neliniștiți decât ați fost până acum. Acesta a fost horoscopul săptămânii pentru Zodia Săgetător. Dacă ați rezonat cu mesajele transmise, nu uitați să susțineți canalul cu un like, să vă abonați și să activați clopoțelul pentru a nu rata videoclipurile viitoare. Vă doresc o săptămână cât mai echilibrată, plină de claritate. Vă reamintesc să vedeți videoclipul despre Jupiter, despre tranzitul lui Jupiter prin Leu și fie pe parte de zodie, fie pe parte de ascendent. Până data viitoare vă doresc o săptămână cât mai echilibrată, dar mai presus de toate, ca întotdeauna, vă doresc multă sănătate!